Salut, aici facem al doilea episod din care noastră atât cu trecători înainte și cred că o să vă placă. Deci, luați jucători bombastici, o să zic eu. Bum, bam, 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 bum. Uitați, echipa. Lukaku, Mitchell, As cu lui Alex băgăm și Părțic în locul lui Correda. Și jucăm. Paiete e capitan de unde că noi îl avem pe plață. Stadionul nostru, bine. Și cam aici, așa că FCSB versus FC Argeș. Dybala recuperează această minge de la capitanul celor de la Sevilla. Mă, nu vă puneți cu Lukaku. Nu vă puneți cu Lukaku. Oricum vă dă gol. Bum! Bă. Tocmai de la Birmingham a venit în echipa la Atletico Corn. Sper să dăm gol. Wow! Bă, tot era gol. Mă frigea pe limbă, bă, gol. Ca lui Müller. Müller un șut pe acolo când i-a făcut tocmai asta Rabona Lewandowski. Ce să-și când bomba la bum. Dar acolo de barbă, ce-ar asta. Bum! Uite, bum! Gol! Bă, dar vreau un fault așa, să mă faultez. După ce intru și eu, iau, pip. Roșu, dacă ăsta nu-i galben sau roșu. Adică galben, că mă încurc. Că roșu, gata, roșu, adică galben. Băi, ce cream că de pasă. Dar Marcelino nu scapă acolo.
dacă... Da, gata. Wow. Unde-i favai ce... Lukaku, pe Lukaku ce gambal de sigur că trebuie să-l faultezi. Cum trebuie să fie accidentat dacă intra Lukaku? Pe Lukaku are niște mamă de gambe, zic că e ca să-mi fac. Când așa se pun la tu cum nu mai scăp din mâinile lui. Nu mai scăp. Acela când s-a pus belgeanul pe tine, pe asta a pus, nu mai stă la că nu mai știu ce, cum te-a văzut, ai încurcat. Nu mă este frică să mai la cât mai eu. Dybala. Uai, ce credeam că dau gol în brazilian. Ca fi mai ca. Unde, bă, se face puna, de bă. Gata, a ieșit. Dacă intră Joan, cum e fort. Ué, ce colam cu Elena. Bum, pac, părțici. Se duce părțici. Wow, părțic. Wow. Unde-i bă, fault? Da, mă. Bă, ce nu-mi plăc până de ăștia joc. Zice că e fault. Dai, buu! Neapărat avem nevoie de gol, bă. Dai calma aici așa. Zici că joci PS4. Cum? Curea! Bă! Băi, ce scoate, bă, curea! Adică, pătaulă, dacă dăm gol ești mie. Nu mai gata, s-a dus. Pierdem 0. Ne luăm bătaia la mână. Pe al doilea. Cam acesta a fost la un pat. Pa.